N-am crezut niciodată că va trebui să-mi aduc aminte de aventura mea cu păpușii. Fiind băiat și nu fată, n-am avut păpuși în obiectivul meu de joacă când eram copil. Însă, ca om de teatru, în special, m-a obsedat, plăcut domeniul acesta, despre care n-aveam cunoștințe decât, sigur, ca spectator și ca om de teatru care înțelege poate mai devreme decât alții resursele punere în mișcare a acestei invenții artistice cu totul remarcabile. Evident, jocul cu păpușa s-a născut ca și teatru comic în piețele publice, unde unii din oamenii care aveau haz special sau care simțeau nevoia să influențeze un public heterogen, cum e cel din piață, găsea de cuvință să animeze o păpușă făcută de el. Dar în momentul în care instituția Teatrului de Păpuși a fost creată pentru aspectul, cred eu, profund, serios și educativ al acestui gen, care, în principiu, îmbogățește orizontul cultural la început al copiilor, care treptat cresc și se duc din teatrul de păpuși până la formele, să zicem, culte, mai culte sau, mă rog, mai serioase, mai alambicate ale teatrului, fie muzical, fie dramatic. E o treaptă de parcurs a educației copilului de care se ocupă părinții. Mai e un lucru care nu e de aici colea, faptul că spectatori la acest gen de teatru este nu numai copilul, ci și părintele sau chiar bunicul. Deci spectacolul se adresează în mai multe direcții, pentru că părinții sau bunicii nu sunt spectatori inactivi. Sunt și ei prinși de jocul respectiv. În momentul în care mi s-a oferit un proiect de operă cu păpuși și nici mai mult, nici mai puțin decât opera de debut a lui Mozart, Bastien și Bastien, am primit această ofertă ca o provocare artistică deosebită. Cum păpușile trebuiau să cânte, evident, s-au găsit înregistrarea în românește a operei și au trebuit animate, concepute întâi și apoi animate, păpușile care să interpreteze personajele. M-am trezit chiar distribuindu-mă singur într-un rol important din această lucrare, vrăjitorul, sau mai știu cum se numea, căruia i-am împrumutat vocea mea și, să zic așa, imaginația mea vis-a-vis de ce ar fi trebuit să fac acolo personajul respectiv. Cum eu mă ocup de operă de mult și sunt regizor de operă, nu mi-a fost greu din punctul ăsta de vedere de a putea anima păpușile în respectul muzicii, pentru că e un lucru extrem de important. Muzica trebuie salvată în principal când te ocupi de operă. Ceea ce a fost fantastic a fost că am colaborat cu oameni formidabili, de la concepția păpușii până la animarea ei, cu cei mai buni oameni din acest minunat teatru. Iar succesul de care s-a bucurat spectacolul și un premiu, dacă nu mă înșel, pe care l-a luat în sală, și un turneu fulminant în Japonia, m-a făcut să cred că n-am muncit deloc.